Și doar tu poți să știi mai bine ce e pentru tine mai bine și de ce ai nevoie. Nimeni nu poate să vină să spună, cel mai apropiat și mai drag om de pe pământ, să vină să-ți spună, ia vezi, sau eu vin în viața ta să-ți mai spun din când în când, că să nu o iei pe arătură. Mai apar în viața ta, da? Numai tu poți să știi ce e cel mai bine pentru tine, numai tu. Și dacă vine cineva în viața ta, mai apare, eu știu, să-ți spună, uite, am venit să-ți spun ceva, spune de fapt pentru el. El are nevoie să apară în viața mea pentru ceva informație sau pentru... Eu așa văd lucrurile și numai eu știu ce e mai bine pentru mine și numai eu știu dacă am nevoie să intru în mine până în străfunduri și să găsesc goange și să spăl tot și să se evapore, da? Și să ies la suprafață. Aveam o imagine. Cum își iau zborul cu angele, toate pleacă. Sau... Da. Numai tu poți să știi și numai... Și... Acum... Ne deschidem telepatic, ne deschidem... oracolic, știm ce o să se întâmple. Poate că eu, de exemplu, încă nu știu să... Știu, dar mi se deschide câte un pic să înțeleg cum. Să citesc imaginile care mi-apar. Și noi nu știm unde mergem, ce ni se întâmplă, da? Cam așa trăim acum. Da? Eu m-am trezit și așa trăiesc. Și toată lumea nu știe ce se întâmplă. Că înainte se zicea Nostradamus, nu știu cine, nu știu cum o să se întâmple, nu știu ce. Da? Acum am ajuns să... nu mai știm ce ni se întâmplă. Dar imaginile care ne vin, ți apare o imagine cu nu știu ce acolo, da? Și zici, ce cu imaginea aia? A căzut o lingură sau ai văzut un fluture sau ai văzut o goangă, da? Și zici, ce? Ca să știi de ce e imaginea, e ca și cum ți-a apărut o imagine și s-a și proiectat. Și tu ți-o suprapui, e proiecția din clipa asta sau e proiecția de 15 ani în urmă? Că seamănă cu ceva de atunci și trebuie spălat acum sau welcomeit în viață. Da, foarte interesant. Superb. Toate fricile, toate... Se spală acum. Fricile de boli, fricile de goange, fricile de războaie, de pandemii, de copii nenăscuți. Da, uite cum. Se spală totul. Acum trece și... Și să nu luăm... E ca și cum... Că mie îmi place mag, să fiu mag și așa, da? Și mă bag în tot felul de... Să înțeleg lucrurile în direcția asta. Îmi place mai mult așa, mai magic. Și... Dacă o iei pe drumul magic, magia te încearcă. Dacă ai curaj, ți se spune, aia nu, aia nu, acolo trebuie să fii, să iubești toată lumea și să fii... Ai curaj să... te bagi și să înțelegi lucrurile doar din perspectiva ta, sau rămâi cum spune toată lumea și mergi numai pe
lumină și nu te bagi în întuneric. Dacă ai curaj, te bagi și găsești și lumină și scoți din întuneric și e foarte frumos și... Da. Și magia. E ghidușă și îi place să te sperie și de 3 ori te sperie, mai mult nu te sperie. Nu știu de câte ori m-a speriat, cred că o dată. Și data aia s-a tot... deci asta a fost, asta a fost. Și mai mult nu poate, că ai tot curajul din lume și nu te mai deranjează orice. Orice imagine ți-ar apărea și chiar s-ar proiecta în fața ta peste un timp, știi că tu ești ăla care ai trimis-o și tu știi să o dispari. Super.